Dumnezeu să vă binecuvinteze! E fain aici. Văd atâtea figuri, în sfârșit, vesele. Sau nu sunteți și îmi pare mie. Doresc din toată inima ca Dumnezeu să ne ajute să putem să învățăm câteva lucruri folositoare din Sfânta Scriptură. Subiectul pe care o să-l abordez în această după masă cu dumneavoastră este despre distanțare. Mă bucur că mai suntem aici împreună. De-aia folosim parcurile și timpul acesta pe care îl avem când mai putem să stăm împreună, pentru că toți ne așteptăm, nu-i așa, ca să se mai întâmple ceva rău ce s-a întâmplat și anul trecut și anul acesta într-o parte. O parte dintre dumneavoastră sunteți în vacanță, vor trece și vacanțele. Am avut senzația ciudată că parcă și virusul a ținut cont de faptul că suntem în vacanță și a fost mai blând cu noi. Dar în momentul în care se vor închide tarabele și nimeni nu mai are de câștigat nimic, numai anumiți oameni, atunci se va da drumul înapoi la toate aceste lucruri. M-auziți și cei din spate, da? Ridicați mâna dacă m-auziți, ok? E foarte bine. Cuvântul lui Dumnezeu care mi-a fost dăruit pentru a vorbi despre distanțare este din versetul 25 al capitolului 10 din Luca. O pildă pe care cu toți o știți, indiferent din ce biserică veniți. Pilda aceasta se numește pilda samariteanului milostiv. Un învățător al legii s-a sculat să-i spitească pe Iisus și a zis: învățătorule, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Iisus a zis: ce este scris în lege? Cum citești în ea? El a răspuns: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta și cu tot cugetul tău și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Bine, i-a răspuns Iisus, fă așa și vei avea viață veșnică. Dar el care voia să se îndreptățească a zis lui Iisus: și cine este aproapele meu? De aici încolo începe povestea. Iisus a luat din nou cuvântul și a zis: un om se cobora din Ierusalim la Ierihon, a căzut între niște tâlhari care l-au dezbrăcat, l-au jefuit de tot, l-au bătut zdravân, au plecat și l-au lăsat aproape mort. Din întâmplare se cobora pe același drum un preot și când a văzut pe omul acesta a trecut înainte pe alături. Un levit trecea și el prin locul acela și când l-a văzut a trecut înainte pe alături. Dar un samaritean care era în călătorie a venit în locul unde era el și când l-a văzut, i s-a făcut milă de el. S-a apropiat de a legat rănile și a turnat peste ele un de lemn și vin. Apoi l-a pus pe dobitocul lui, l-a dus la un han și a îngrijit de el. A doua zi când a pornit la drum, a scos 2 lei, a dat hangiului și a zis: ai grijă de el și orice vei mai cheltui, îți voi da la întoarcere. Care dintre acești 3 ți se pare că a dat dovadă că este aproapele celui ce căzuse între tâlhari? Cel ce și-a făcut milă cu el, a răspuns învățătorul legii. Du-te de fă și tu la fel, i-a zis Iisus, amin. Până aici, pilda aceasta. Vorbim despre distanțare. Este subiectul probabil acoperit cel mai bine de această pildă. Pentru că atunci când vorbim despre distanțare, dacă vă aduceți aminte, n-am inventat noi cuvântul acesta, ne-a fost impus în urmă cu un an și ceva și cuvântul a fost distanțare socială, vă mai aduceți aminte? Era un cuvânt satanic, de la bun început, de la dracu, provenit din cămările lui, pentru că și Organizația Mondială a Sănătății, cu care avem noi niște probleme și încă nu suntem siguri de cât de cinstită e acest omeseu, a zis că nu trebuie să numim cuvântul distanțare socială, ci distanțare fizică, pentru că e diferență între distanțare socială și distanțare fizică. Dar ce este distanțarea socială sau fizică, așa cum o înțelegem noi pe timpul pandemiei? Cum am înțeles-o noi pe timpul pandemiei? Ni s-au spus mereu așa: în numele iubirii trebuie să vă distanțați unii de alții. Puțin cablul ăsta mă enervează. Trebuie să mă distanțez de el. În numele iubirii trebuie să vă depărtați de ceilalți. Pentru binele celorlalți trebuie să stați cât mai departe de ei. Vă aduceți aminte că așa a fost, în numele iubirii. Și în momentul în care am spus: dar de ce trebuie în numele iubirii să mă distanțez de tine? Și a spus așa: pentru că trupul tău nu ți aparține.
Corpul acesta nu ți aparține. Pentru că sunt dator și mie, dar vă sunt dator și vouă. Și dacă eu sunt bolnav și mă apropii de dumneavoastră, vă îmbolnăviți și dumneavoastră. Și le-am răspuns. Ca profesor de filozofie le-am răspuns. Bun, bun. Am zis, deci nu mi-aparține mie trupul acesta. Nu. Trupul dumneavoastră aparține comunității în care locuiți, așa că aveți grijă. Uitați ce am învățat eu. Eu am știut că până acum trupul mi-aparține mie. Și faptul că în România se fac vreo 20, s-au făcut vreo 40 de milioane de avorturi din 1970 încoace, a fost pe ideea aceasta simplă, că trupul meu ar ține mie și fac ce vreau cu trupul meu. Și am aflat că s-a schimbat totul. Deci pe baza acestui principiu care s-a spus că trupul nu mi-aparține mie și din iubire pentru celălalt trebuie să-i fac bine celălalt, să mă distanțez de el, atunci avortul ar trebui interzis. Pentru că trupul nu mi-aparține mie înseamnă că îi aparține și celui care este în burta mea atunci, în pântecele mele. Nu pot să fac ce vreau eu cu trupul acesta. Atunci ar trebui să gândesc în cheia aceasta și când mă îmbăt și îmi fac praf rinichii. Că nu-s numai și ficatul, că nu-s numai a meu. Și am mamei mele și a tatălui meu. Și când mă înțep cu drogul în mână, nu-s numai a meu. Și atunci învăț că într-adevăr Pavel avea dreptate. Voi nu sunteți ai voștri. Mereu ni s-a spus să fim distanțați social. În perioada aceasta o trebuie ca să fiu distanțat în aeroport. Culmea, când am ajuns în avion, eu pus unul lângă altul. Am crezut că e o chestie despre sănătate, dar apoi mi-am dat seama că nu era o treabă cu sănătate. De ce? Ni s-a spus, trebuie să purtați mască și am purtat mască. Și când am încercat să o las de pe nas jos, mi s-a spus, puneți-o înapoi pe nas. Stewardesele mi-au spus. La care după aceea, tot stewardesele mi-au spus pe avion, acum e timpul să luăm masa. Cine mănâncă poate să-și lase masca jos. Dar eu eram lângă tine și mă îmbolnăveam și muream. Până îți mâncai tu sandwich-ul. Mi-am dat seama că nu e despre sănătate. De ce? Spuneam de dimineață în biserică. Trebuie să purtăm cu toții mască să nu ne infectăm unii pe alții. Dar au zis cei care fumează. Poți să-și lase masca jos până fumează. Am crezut că e despre sănătate, dar nu e despre sănătate. Este despre prosteală. Ați auzit de asta? Cuvânt din Bihor. Pentru că de la satana este distanțarea. De un an de zile și jumătate le spun tuturor și oblig în biserica din Beiuș să se îmbrățișeze și să se pupe unul pe altul. Pentru că așa vor ca să ne naștem singuri și să murim la fel. Cu părinții la azil, cu noi la grădiniță, la creșă. În momentul acela în care n-am să mai pot iubi, am să mor. Așa cum spunea poetul nostru atât de bătut de biserică ortodoxă, Blaga, voi care știți că meritați dragostea mea, aveți grijă ca să nu mă ucideți, pentru că în momentul, spunea Blaga, când n-am să mai pot iubi, am să mor. Când nu mai pot să-L iubesc pe Cel ce m-a iubit, am să mor. Când nu mai pot să-L iubesc pe Cel ce mă urăște, am să mor. Aveți grijă să nu mă ucideți. Am crezut că e despre sănătate, dar e o problemă, nu e despre sănătate, pentru că distanțarea înseamnă moarte, nu înseamnă viață. Pentru că oricum suntem, ceva se întâmplă în pilda aceasta și haideți să vă spun despre adevărata distanțare. Adevărata distanțare este că aici găsim deja că oamenii ăștia în primul rând s-au distanțat de Dumnezeu. În primul rând am distanțat de Dumnezeu, mărunt țipași spre moarte au fost. Am dat înapoi, spune cuvântul lui Dumnezeu că pe drumul care cobora de la Ierusalim spre Erihon, în orașul preoților, niște tâlhari au venit și au lovit un om care mergea pe drum și au luat ceasul de pe mână și au scos dinții din gură și au luat banii din buzunar, i-au luat ghiulul de pe deget, i-au luat bagajele care le-au avut și au plecat de acolo. Dar de unde provin cei care te așteaptă pe marginea drumului și te lovesc cu picioarele și cu pumnii și ți-au ceasul de pe mână? Din distanțare! Aceștia sunt cei care s-au distanțat de Dumnezeu, care provin din așa zisa religie pe care noi avem de 2000 de ani. Distanțați de Dumnezeu și umplu pușcăriile. Să vă spună Ruibi despre asta. Distanțați de Dumnezeu și am umplut tribunalele. Distanțați de Dumnezeu, am scos Biblia din școală.
am scos icoanele din școli, ca să nu se răzvrătească cineva de la Uniunea Europeană. Dar o avem în pușcării, Bibliile. O băgăm. Fiecare deținut are dreptul la o Biblie. Nu vreți să o lăsați copiilor dumneavoastră, pentru că cine pune Biblia în mâna copilului, nu mai e nevoie să o ducă la pușcărie după aceea la același copil când va crește mare. Ne-am distanțat de Dumnezeu. Pentru că spitalele de nebuni sunt pline. Ca semn al alienării unui popor. Distanțat de Dumnezeu. Ne-am distanțat de Dumnezeu și ce am făcut până la urmă? Ar fi fost frumos dacă l-am fi izgonit pe Dumnezeu din școlile noastre. L-am fi izgonit pe Dumnezeu din bisericile noastre, pentru că asta am făcut din ele. Un talcioc în care oamenii pleacă nezidiți, pleacă nespirituali, pleacă fără bucurie, fără pace în suflet. Se duc ca să-și omoare duminicile undeva. Ne-am depărtat de Dumnezeu și l-am pierdut. Ne-am distanțat de El în fiecare zi. A fost Dumnezeul meu, dar după aceea a fost Dumnezeul bunicilor mei, a fost Dumnezeul străbunicilor mei și acum este Dumnezeul celor în urmă cu 2000 de ani a Sfântului Andrei care a creștinat România. Atâta vreme până când nu poți să spui ca și Toma în acea de-a doua duminică după înviere, Domnul meu și Dumnezeul meu, înseamnă că ai o problemă cu Dumnezeu. Dumnezeu n-are nepoți și nu ai fii. N-ai voie ca să fii distanțat de Dumnezeu, pentru că distanțarea de Dumnezeu înseamnă moarte. Problema este că nu că l-am pierdut pe Dumnezeu, ni l-au scos din școli, ni l-au scos din manuale, ni scot în curând din Biblie, o să traducă Biblia cum trebuie. Doamna Merkel vrea să scoate credincioșii și să-i spună, uite, urmează un nou lockdown pentru Germania, nimeni n-are voie să mai meargă în biserică. Dar de unde ne mai scos, doamnă? Ne-am distanțat de Dumnezeu, dar să știți că în momentul în care lepezi pe Dumnezeu, de fapt, noi suntem creați în așa fel încât aici e ceva gol. Și trebuie umplut cu ceva spiritual. Viața nu e numai chiftele și salată de beof. Nu e numai tutun și băutură și drog. Viața înseamnă că suntem o parte spirituală care are nevoie de ceva dumnezeiesc. Și în momentul în care l-am lăsat pe Dumnezeu și și-a pus în loc un alt Dumnezeu, ne-am pus banii, ne-am pus numele, ne-am pus nu știu mai ce vreți dumneavoastră, ne-am pus cariera în față, ne-am pus tot felul de lucruri care sunt departe de Dumnezeu. Un popor întreg care se numește creștin și care consultă cu atâta bucurie astrologul. Nu ieșim din casă până când nu vedem ce ne spune Zodia. Dumneavoastră știți că acest lucru este o formă de demonism și bătrânul Moise, care în urmă cu câteva mii de ani își conducea poporul spre Canaan, ar fi pus pe foc pe oamenii aceia care construiau, pentru că spune cuvântul Dumnezeu așa, niciunul dintre voi, blestemat până la a patrulea neam, scrie în orice Biblie, să fie acela care studiază stelele în scopul de a prezice viitorul. Și noi ce facem? Din ce zodie ești? Și aici nu-i vorba că te blestemă vecinul sau cineva de mamă. Direct Dumnezeu. Aici e un blestem al lui Dumnezeu. În locul lui Dumnezeu am pus pe diavolul, mulți dintre noi. De aceea sunt plini în spitale de nebuni. De aceea e nevoie de atâtea medicamente de minte, de cap. Pentru că nu mai avem somn noaptea, nu mai avem pace în suflet. L-am scos pe Dumnezeu, ne-am distanțat de El. Nu ne mai rugăm, ne urcăm exact. Păi eu am avut acasă bivoli, am avut boi. Așa am crescut între ei. Până în zilele astea. Știi ce fac boii când nu mai pot? Să pun pe genunchi. Dacă am învățat măcar de la animale. De atâtea ori n-ai mai putut, dar ai uitat că sus există ceva. Te-ai dus și ai rezolvat cu nașii și cu banii. Ai ajuns departe. Cu avocații. Ai ajuns departe. L-am pierdut pe Dumnezeu undeva pe drum, pentru că tot ne-am distanțat de El. Nu ne-am mai rugat. Nu L-am mai căutat cu poș și cu rugăciune. N-am mai fost sinceri înaintea Lui. N-am mai citit Sfânta Scriptură. L-am pierdut. N-a fost să-L pierd dintotdeauna. Să nu cumva să credeți, bă, unde e Dumnezeu acum, că nu mai văd. Nu. Ne-am depărtat exact cum l-am fi pus telefonul acesta, dar ce am împotriva ta este că ți-ai părăsit dragostea din tâi. Dumnezeul nostru, ne-am distanțat. Când pierd un lucru, unde mi-e telefonul? Unde mi-e telefonul? Dar în momentul în care îl părăsesc, nu mai am nevoie de ăsta, de modelul ăsta, îmi cumpăr altul nou, îl las conștient. Pierderea este o acțiune inconștientă. Părăsirea este o acțiune conștientă. Dumneavoastră nu l-ați pierdut pe Dumnezeu. Dumneavoastră l-ați părăsit împreună cu mine pe Dumnezeu. Cum? Act conștient. Astăzi un pas, mâine un pas, tot mai departe de Dumnezeu și întrebăm de ce ne merge rău. Dar nu o să poți păcătui niciodată cu succes atâta vreme cât ai avut pe Dumnezeu în viața ta și te-ai distanțat de El.
Porți în tine blestemul părinților care s-au rugat pentru tine. Porți în tine blestemul acela de a nu mai avea pace pe pământul acesta, pentru că nu-l vei regăsi. Pentru că te-ai distanțat de Dumnezeu și Dumnezeu nu suportă între tine și El nimic. Dumnezeu vrea ca să aibă acces și tu să ai acces la Dumnezeu direct. Nu prin intermediari. Nu prin papa, prin preoți, prin pastori, prin proroci, profeți și alți clarvăzători spirituali. Dumnezeu vrea să-i spui Tată. Dumnezeu vrea să pună mâna pe tine. Dumnezeu vrea să te îmbrățișeze. Îmi spunea o soră din biserica noastră, o doamnă, zice, nu mai pot îmbrățișa pe ăsta, pe copilul ăsta meu, numai când doarme. Vine acasă beat tot timpul și atunci îl pot săruta numai. Am senzația aceasta că un popor întreg e sărutat de Dumnezeu numai când doarme. Nu lăsăm să ne sărute, parcă nici și rușine de el. Unde te duci? Mă duc să ascult cuvântul. De ce trebuie să-ți ceri scuze că ești creștin? O mână, 0,00% dintre oameni din țara aceasta au niște păreri ciudate și arborează steaguri ciudate. Și-o fac cu tupeu! De ce trebuie să-ți ceri tu scuze pentru că nu furi? De ce trebuie să-ți ceri tu scuze că ai numai bărbatul tău? De ce trebuie să-ți ceri tu scuze că toată viața ta ai muncit și te-ai crăpat pălmile pentru ca să poți să ai o bucată de pâine cinstit? De ce trebuie să-ți ceri scuze pentru absoluturi? Exact cum ți-ai cere scuze că ești român. Vă rog frumos să-mi iertați că ești român. Dar ce ai vrea să locuiești în Afganistan? Să-ți dai copiii peste gardul de sârmă ghimpată? Să te agați de roata unui avion pentru că te-au părăsit americanii? Americanii părăsesc pentru că te-au părăsit și bărbatul tău. Și în viață suntem istoria unei părăsiri continue. Numai Dumnezeu rămâne lângă tine. Ne-am depărtat de Dumnezeu încet, încet, încet. Asta am făcut cu viața noastră. Ne-am distanțat. Știți ce spune cuvântul Dumnezeu la un moment dat? Va veni vremea în care oamenii nu vor mai putea să sufere învățătura sănătoasă și zice, se vor lepăda de Dumnezeu și se vor alipi de duhurile dracilor și tot felul de duhuri înșelătoare. Observați că spiritualul din noi nu poate să trăiască gol. Mă leapă de Dumnezeu, dar automat primesc ceva în schimb pe diavolul. Primii creștini când se botezau în apă, în urmă cu 2000 de ani, trebuiau să spună că se leapă de satana. Era act public, curajos, puternic în fața unei mari mulțimi. Asta ce înseamnă? Mă leapă de satana și îl primesc pe Dumnezeu în viața mea. Dumnezeu intră de astăzi în trupul și în sufletul și în mintea mea. De aici încolo sunt copil al lui Dumnezeu. Slăvit să fie El în veci de veci. Ne-am distanțat de Dumnezeu, dar problema este, au venit tâlhare și l-au pocnit. Ce fel de oameni? Nu întreba ce fel de oameni. Sunt o grămadă care o fac fără pumne astăzi. O fac fără pistoale. O fac fără cuțit în mână. Zâmbind te fură. Nu trebuie ca să ai tâlhari pe drum. Îți mulți în casă la tine. Îți iau și, beau și verigheta. E acela care nu-ți mai răspunde la telefon după ce ai dat împrumut. Suntem o lume de tâlhari. Oamenii cei care spun astăzi că te iubesc și mâine dimineață îți împlântă cuțitul în spate. Îți fură numele. Nu-ți fură banii. Nu te lovesc și te calcă în picioare fizic. Te caută în picioare sufletește. Ai auzit de aia. O stricată, ai auzit de ăla, homosexual, ai auzit de ăla, hoț, ai auzit de ăla, nu mai vorbi. Un popor care simte plăcerea extazului erotic în bârfă. Bârfim în draci. Vorbim despre a treia persoană care nu-i lângă noi. Bârfim la biserică, lângă ușa bisericii în biserică. Bârfim în cafenele. Împușcăm pe ceilalți. Spunea un fiu acestui oraș, unul dintre mari predicatori, nu-i spun numele că după aceea ziceți că îi fac reclamă, om mai în vârstă, a spus, aș prefera să fiu păstorul, preotul, pastorul unei biserici de fumători decât a unei biserici de bârfitori. Pentru că fumătorul se omoară doar pe el. Bârfitorul omoară trei oameni. Cel care bârfește, el, se omoară pe el să se sinucide. Pe acela împușcă automat pe cel care ascultă, pe prostovanul ăla care își întinde urechile să asculte, mai zi. Și îl omoară pe cel de-al treilea care nu-i de față și care a fost subiectul bârfei. Trei ucide
Și spunea acest pastor deosebit, aș prefera să fiu totuși păstorul unei biserici de fumători. Dacă ar trebui să aleg din două rele, răul cel mai mic. Ne-am distanțat de Dumnezeu. Dacă băgați de seamă, nu mai vorbim despre El, nu mai facem publicitate. Pe Facebook toată ziua ne arătăm pe noi, în loc să-L arătați pe El. Dacă tot aveți de șeruit ceva, nu șeruiți o prostie, că asta e ușor de adus. Vorbiți despre un verset, vorbiți despre o întâmplare cu Dumnezeu. Faceți reclamă lui Dumnezeu pe toate canalele pe care le aveți. Oricum 90% din media e controlată de satana. Luptați-vă pentru cei 10% și aduceți slavă lui Dumnezeu. Apropiați-vă de El. Nu stați distanțați de Dumnezeu, pentru că nu sunteți bine. Nu vineți să spuneți că sunteți bine. M-am uitat la dumneavoastră, cei mai mulți mutră de mormântare. Din ce cauză? Sunteți teribil de fericiți? Știți ce înseamnă fericirea de fapt? O stare lăuntrică care nu depinde de faptul că acest pom pică sau nu. Nici de faptul că mâine dimineață mergi la serviciu că e luni. O stare care spune de fapt, indiferent ce se întâmplă cu mine mâine, știu că Dumnezeu e de partea mea și nu mă lasă. Pentru asta nu merită să iau medicamente, pentru asta nu merită să mă îngrijorez, nu merită ca să trăiesc viața ca o lămâie nestoarsă tot timpul. Ne-am distanțat nu numai de Dumnezeu, ne-am distanțat unii de alții. Bă, celor bătut bine și l-au lăsat în șanț. Eu luat tot ce au avut ăla, era o baltă de sânge, probabil că spune că o trebuie ca să fie pansat. S-a întâmplat că exact era duminică dimineața și popa se ducea la slujbă, dar înainte de el a venit ăla care cânta cantorul. Și în momentul în care a vrut să se apropie de el, a auzit un cuvânt, 2 metri, distanțare socială. Exact când se pune mâna pe el, n-ai voie. A venit popa distanțat social, 2 metri. Acum, problema era că dacă levitul a văzut că popa nu se atinge de el, a zis, bă, e contagios să nu faci nimic până la urmă. Asta vrea, nu știu cine conduce planeta asta, dar aș vrea să mă întâlnesc odată cu el, aici în Beiuș. Eu, Vlad Oderici, Grasul din Alești, să ne întâlnim cu omul ăla care ne distanțează social și ne pune mască în avion și ne ia înapoi. Iancule, dacă vrei să vii și tu, iau și pe tine. Ai mutră de ungur. Ceea ce știu că asta este triumful. Să nu-ți mai pese. Să-l vezi pe ăla căzut lângă tine și să nu-ți mai pese. Să-l vezi pe celălalt care are nevoie de un număr și n-ai voie să-l atingi, pentru că de fapt îi dai boala. Ce boală? De ceva tot o să murim într-o zi. Adevărata moarte nu e atunci când intră COVID-ul în tine. Adevărata moarte ta se produce în momentul în care nu-ți mai pasă. Preot și levit, ei trăiau din asta. Ei aveau obligația prin slujbă să aibă grijă de cei căzuți între tâlhari. De cei distanțați de Dumnezeu. Pentru că tâlharii s-au dus fericiți. Pentru că Dumnezeu de multe ori recoltează în octombrie porumbul. În noiembrie. Dar tot recoltează într-o zi. Cum o scăpa tâlharecia din Biblie? O scăpa până la un timp. Se poate întâmpla să spunem în după masa aceasta, probabil că erau grăbiți. Nu le mai găsi scuze. Atâta vreme că nu te apleci asupra celuilalt. E o crimă, nu contează ce ești. Și vreau să vă spun ceva. În fața suferinței suntem cu toți egali. Nu spuneți, băi, ungur, nu spuneți că e țigan, nu spuneți că e român, nu spuneți că e penticostal, baptist, ortodox, catolic, reformat. În fața suferinței suntem cu toți egali. O trecut pe lângă, spune cuvântul Dumnezeu. Asta e visul lor, să trecem pe lângă. Să stăm toți sub măștile alea, cumpărate de la cineva, să stăm distanțați toți social unii de ceilalți, să nu ne mai pese de vecinul, de vecina, să nu ne mai pese unul de altul. Zice, să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta asta, ci Hristos, că e cea mai mare poruncă. Și care e a doua? Și pe aproapele tău ca pe... Na, bă, că ați învățat. Și atunci, dacă stai la 2 metri de el, poți să-i spui așa, te iubesc și eu pe tine. Te iubesc din calea afară.
Exact cum poți să-ți luați către mine. Zic odată că el e vagabondul beiușului. Îmi pare bine că nu e seara asta aici. Îl miroseam din capăt. Băi, zic, luați te iubesc. Dar iubește-mă cu 100 de lei, am zis. Deci, era sătul de vorbele mele. Iubește-mă cu 100 de lei. Ne-am distanțat de familie. Îi punem acolo la Viorela Dumbrava, 500 de bătrâni cel puțin are, distanțați complete. La un moment dat, părinții noștri ce fac în casă, în afară de scurt circuit? Nu mai aud, nu mai văd bine. Când vin prietenii la noi, ne încurcă, spun prostii. Ne-am distanțat de copiii noștri. Bă, este altă generație, ascultă altă muzică. Doar n-ați vrea să asculte muzica dumneavoastră. Dumneavoastră ați ascultat muzica părinților voștri, nici vorbă. Ne-am distanțat unii de alții în casă. Soțul de soție, fost povești multe la început. Ții minte când erai urcat în vârf la, nu știu ce ăsta, la pomul ăsta și de acolo îi spuneai versuri. Și asta te-a uimită și zicea, m-am căsătorit cu cine trebuie, o să mă căsătoresc cu cine. Ăsta o să-mi spună poezie în fiecare zi. Și după 4-5 ani îți dă seama că are lângă ea un mut, care se exprimă, nu vrei, nu vrei să mergem la mama, ce mamă, mă iubești, nu te duci să duci gunoiul. Ducă-l pruncul. Nici nu mai știi ce ai în casă. Te-ai căsătorit cu un bărbat, nu cu un urs. Ne distanțăm în casă, ne distanțăm între noi, între prieteni. M-a enervat când ori închis terasele. Terasele trebuiau lăsate tot timpul deschise. Trebuia să deschidă cine moare, moare, cine nu, nu. Dar să fie așa ca acei, pupături, bucurie. Omul este o ființă socială. Când îl distanțez, asta este o prosteală, mi-am să știți asta. Când îl distanțez, îl termin. Ia medicamente și se termină. Ce faci când ai depresie? Nu te duci la un meci de fotbal, te duci, pui în vârful patului. Stingi becurile toate. Îți clipesc cu ochii ca la pisicile aristocrate. Deși în momentul în care simți cea mai ușoară urmă de depresie peste tine, că ceva nu-ți place, că gura nu-ți tace, că iarba nu-ți place, du-te în centru, bagă-te în seamă, cumpără-ți o pălărie nouă. Înceartă-te cu vecinii. Fă ceva să ieși din depresie. Ne-am distanțat de frați în biserică. Știți cum spun pace? Pace. Parcă scuipă. Pace. Parcă e un pistol mitralier. Pace. Pace. Dar acum nu mai dau mâna cu tine. Vin așa. Parcă de la festivalul din Berlin. Ce să facem cu ei, pastori, care se salută așa? Să-i bateți, le-am spus. Probabil că asta cer. Ne-am distanțat unii de alții. Și știți la ce mă gândeam astăzi? Că opusul iubirii nu este ura, ci indiferența. Indiferența, asta ucide. Să treci pe lângă celălalt și să nu spui un lucru. Bă, îmi pare rău. Iartă-mă, cel mai greu cuvânt de scos din gura noastră. Iartă-mă, am greșit. Ia-l în brațe. N-are nevoie copilul tău de o predică. Ia-l în brațe. Bă, hai că poți. Încurajează-l. Oricum, toată generația asta îți cu aripile tăiate. Tăiate la școală, tăiate de cu minte, cu creierul spălat, vin acasă, le mai tăiem noi după aceea aripile. Încurajați-i, luați-i în brațe. Produce oxitocină. Un element liniștitor. Așa vă calmați. Când vine nevastă ta la tine, numai foc și pară. Ia-o în brațe și vezi cum tace.
Dar tu ce faci? Tu ascunzi și tu un cuțit, ca în custurița. Să vină numai, ne pregătim de război. Îmbrățișați-vă unii pe alții. Opusul dragostei este indiferența. Vreau să iubesc pe frații mei cu tot ce am mai bun. Vreau să doresc tot cerul ei și să iubesc și să iubesc așa cum sunt. Când frații mei au rând ce dor, să-mi fie brațul mai sfios, să nu apăs pe rana lor, că nu eu vindec, ci Hristos. Mai țineți minte cântarea aceasta? Noi prin Iisus am fost iertați, ca să iertăm și noi oricui. Dar dacă nu iubim pe frați, nu avem în noi iubirea Lui. Vă mințiți? Cine e ăla? Ortodox, omoară-l, împușcă-l. Cei catolic, împușcă-l. Sectar, împușcă-l. Ce face satana cu noi? Ne dezbină. În momentul în care nu-l poți iubi pe celălalt, să nu cumva să crezi că mergi în rai. Nu mergi. Fii răile pe sănătos, nu mergi pe din jos. Ratezi cu puțin raiul. Trebuie să iubești. Ești chemată, ești chemat să iubești. Satana ne distanțează social de Dumnezeu. Ne distanțează social unii de alții. Observați că a trecut și popa pe lângă el. A trecut și levitul pe lângă el. Plus după aceea, ce văd aici, este faptul că suntem distanțați de biserică. Haideți să vedeți ce descoper eu aici. Vine samariteanul. Pun întrebări. Avea și ăsta, era și ăsta grăbit, da sau nu? Da, ziceți. Da, mă, normal, că toată lumea e grăbită astăzi. Eu am văzut și generația asta. Pe vremea mea, o luai de mână, o duceai pe-n parc, făceai parcul ăsta nu știu de câte ori cu ea. Vorbeai, mergeai să cumperi prăjitură, îi cumpărai prăjitură, pe aceea îi cumpărai înghețată. Ce înghețată? Vreau și suc. Te gândeai, mai am bani și de suc. O duceai, îi spuneai poezii, pe aceea peste o lună vă mai întâlneați împreună. Iar înghețată, iar suc, iar o plimbai. Mergeai din partea asta până în partea cealaltă, tot o plimbai de mână. O spuneai, o duceai acasă la taică-sa, la maică-sa, vezi că la ora 9 o să veniți acasă, că vă rup picioarele la mândoi. Te duceai, era foarte, foarte mult jogging din ăsta era. Acum, imediat, l-ai văzut pe Facebook, rapid, a doua zi, l-ai luat, căsătorie, nu mă aud, bă, cine e ăla? Să sperie și părinții tăi, maică ta, cade jos. Vă duceți în casă, căsătoriți, dacă e la biserică sau nu mai contează, direct în fotoliu. Telecomandă, semințe. Ce tot atâta rapid o rezolvăm? Ce tot atâtea plimbări? Nu trebuie mai mare lucru decât să investești o vară în tuna și pe aceea să spună că îi place de ghiță. Toamna. Să-ți nu mergi toate înghețățele pierdute. Nu vorbesc de timp. Samariteanul era grăbit, da, și el. Toată lumea e grăbită astăzi. Altă întrebare pe care vă pun. L-a costat lucrul ăsta când s-a plecat asupra celuilalt? Da, de ce? Nu știa dacă ăștia s-a plecat sau nu. Putea să-l caftească și pe el. S-a dus și spune cuvântul Dumnezeu că l-a uns cu un de lemn și cu vin. Adică și-a pus în joc și resursele. Dar se întâmplă ceva acolo. Se întâmplă ceva. Își dă seama că nu mai poate singur. Există la un moment dat că nu mai poți singur. Da, te poți ruga singur. Da, poți posti singur. Da, poți citi Biblia singur. Dar la un moment dat îți dai seama că ceva nu mai funcționează. O zis, nu mai pot face mai mult decât atât. Și trebuie să fac mai mult pentru el. Și spune cuvântul Lui Dumnezeu că l-a dus la Han. Pentru că Hanul până la urmă e locul în care se îngrijesc bolnavii. Hanul este locul în care oamenii capătă putere. Hanul este locul în care te duci fără nume și capeți un nume. Pentru că Hanul e biserica lui Iisus Hristos. Există un moment în viața ta când nu mai poți. N-ai cum. Și în momentul ăla trebuie să știi. Uite, mă pot îngriji. Da, spuneam că poți să faci o grămadă de discipline spirituale. Le poți practica. Dar vine o zi în care nu mai poți. Și atunci trebuie să ai puterea aceasta să știi. Până aici pot eu. De aici încolo mă duc la biserică. Am pierdut. Distanțați-vă de biserică. Mereu ni s-a spus. Păi, am trecut, nu știu câte luni de zile, am fost numai eu și cu cantorii mei, care îi aveam la beiuș acolo în spate, cântau. Am crezut că nebunesc, 1200 de scaune goale. Să nu mai fie niciodată așa ceva în România, ziceți amin toți. Amin, să nu mai fie niciodată așa. Pentru că am crezut că rămân fără minte. Să stai și să zâmbești la scaunele goale. Am făcut slujbile că am zis, băi, internet acolo. Dar să vedeți, în ziua de Paște a fost. 1200 de scaune goale și să cânți Hristos a înviat din morți, cu moarte, pre-moarte, călcând, și tu să n-ai un om lângă tine.
Să vedeți când a trebuit să frângem pâinea în sfânta taină Euharistiei, a împărtășaniei. Să rup pâinea și să-ți dai că o mănânci tu. Nu mai vreau să fie așa niciodată. Iubesc biserica. De două ori n-am fost în biserică în ultimii 30 de ani. Când am avut accident de fiecare dată. Când am fost în spital. Iubesc biserica lui Iisus Hristos. Nu vreau să o părăsesc niciodată. Este locul în care se alină durerile acestei lumi. Unde se duc cei căzuți între tâlhari. Unde să se ducă? Ei, pastore, m-au zis că ai pe cineva în biserică acolo, nu-și mea care. Da, mă, acolo e locul lor. Nu-mi cer scuze. Așa am fost toți. Spune Sfântul Apostol Pavel. Nu știți? N-ați fost cu toți așa. Și spune apoi niște cuvinte, că nu vi le pot reproduce, ci care zice Pavel. Și începe cu toți, cu Malahii, cu Sodomiță, cu nu-și mai care, cu păi. Și zice, dar Dumnezeu va curăți prin sângele lui Iisus Hristos. Și astăzi sunteți în biserica Hristosului cel viu. Numai Satana îți aduce aminte de trecutul tău. Dumnezeu întotdeauna zice, în mâna mea orice spine este un potențial trandafir. Dumnezeu vede viitorul tău și zice, ok, îmi place așa. Biserica este locul în care merg cei fără nume și primesc un nume. Biserica este locul în care merg cei răniți. Și tot ne punem întrebarea, oare care e biserica aceea? Știi? Aia baptist, ortodox, ăla ortodox, catolic, de la papa. La început cum a fost numită? Biserica catolică sau biserica ortodoxă? Iar la început. Nici cum, vă spun eu. La început se numea Calea lui Hristos. Adică cei care erau creștini, cristianum sum, care semănau cu Domnul Iisus. După aceea ne-a divizat diavolul și ne-a făcut bucățele în tot mii și mii de bisericuțe. Asta a făcut Satana cu noi, cu fiecare. Știi în care biserică să te duci? În care te duci tristă și vii fericită. Aia e biserica lui Hristos. Biserica aia în care te duci căzută și căzut și vii ridicată, ridicată în numele lui Iisus Hristos. Biserica aceea în care, nu știu cum să spun eu, mergi rănit și vii vindecat în numele lui Iisus Hristos. Biserica aceea în care abia aștept să vină duminica ca să te duci la ea. Biserica aceea în care Dumnezeu îți vorbește de fiecare dată și zice, pentru mine o pregăti pastorul predica aceasta sau preotul. Nu contează firma aia unde te duci, contează ca să vii plin de Duhul lui Dumnezeu acolo. Zi amin. Nu-i poartă, ce restul-s povești, restul-s lucruri care ne divid și eu nu vreau ca să mai fim distanțați din punct de vedere al bisericii în timpul acesta. Adică vreau să înțelegeți un lucru. 40% dintre români în urma pandemiei nu s-au mai dus la biserică. Abia au așteptat să se ducă în piață. Când un preot o zis și pastorii au zis, nu mai veniți la biserică, duceți-vă, nu știu, că în piețele au fost libere. Mall-urile au fost libere. Bisericile au fost închise numai. Dacă nu ne putem aduna în biserică, ne adunăm aici, slăviți să fie Domnul, că pământ este. Dacă nu ne lasă aici, mergem pe malul Crișului. Nu-i musai să fim mulți. Trebuie să fim multe grupulețe. Biserica începe cu 2 sau 3, în numele lui Iisus Hristos. Mergeți la biserică în fiecare duminică. Vai de voi dacă nu vă duceți. Umpleți bisericile din Oradea, spre groaza tuturor. Duceți-vă la ortodoxi, la catolici, la baptiști, la reformați. Duceți-vă la reformați și vorbiți românește. Duceți-vă la baptiști, la pentecostal. Duceți-vă, pentecostalii să se ducă la baptiști și să se roage odată strong într-o biserică de baptiști. Duceți-vă, arătați tuturor că de fapt voi duminica nu puteți trăi fără Hristos. Nu stați distanțați de biserică. Duceți-vă ce-ți amin. Mi-aduc aminte de biserica din copilărie unde am crescut. Am fost aseară la ea. Biserica din Peștera Urșilor, de la Peștera Urșilor, de la Chișcău. În biserica în Chișcău. Deci când am ajuns aseară în Chișcău, am simțit mirosul acela ciudat care mi-a rămas impregnat în cap. Când mă ducea mama de mână. Când am venit cu ea aseară de la evangelizare, de acolo am plâns. Și vreau să închei. Nu stați distanțați de Dumnezeu. Nu stați distanțați unii de alții. Nu stați distanțați de biserică, hanul în care se duc răniții. Și în al patrulea rând, nu stați distanțați de veșnicie. Amin. Știți ce s-a întâmplat după aceea? A venit hangiu la biserică. Că se mai întâmplă că avem hangii din ăștia în biserică. Atâta costă om priveche. Aici treabă și două dezlegări. Trebuie, nu vin la voi să vă cânt, auzi cântărețul, că vine să sar cu picioare pe el. 1.000 de euro. Serios, mă? Mă, nenorocitule, mă. În urmă cu 10 ani de zile stăteai și te jucai cu pietre, mă, pe malul râului, mă. Nu e că poți să ceri cu tupeu banii aia, mă.
Haideți să vă povestesc ceva. Te duci la biserică să predici ca să-ți dea cineva bani. Dacă ți-i dă, să ceri bani. Uitați-vă în ochii mei, niciodată să nu dați bani la cel ce cere pentru lucrarea Domnului. Înseamnă că Dumnezeu nu-i cu el, punct. Când Dumnezeu vrea un lucru, dă și bani pentru asta. Nu vă îndatorați statului român să vă ridice bisericile. Ridicați-le voi să vă doară. Ridicați-le voi să vă doară. A venit hangiu și a zis, n-ajunge. Ăsta au dat tot ce au avut. Îți dau 2 lei. I-au dat un de lemn, i-au dat vinul. Nu mai am ce mai dau. Hanele nu mai avut. Diulul ia și ceasul, că le-au luat celălalt. Nu mai am ce să-ți mai dau. Și ce-a zis? Uite, știu că am mai rămas dator la tine. Așa a zis samariteanul. Samariteanul. Zice, ia banii ăștia care-s acum și cu restul, cu ce va mai rămânea, voi întoarce și ți voi da ce-i dreptul tău. Îți voi da la întoarcere. Asta e speranța mea, că se va întoarce. Aștept învierea morților și viața veacului ceva să vie. Aștept să vină pe nori cu de slavă și să-mi dea ceea ce nu mi-a dat nimeni niciodată. O îmbrățișare, un hag din ăla adevărat. Cu numai Hristos poate să facă. V-ați distanțat de veșnicie. Știți de ce simt că v-ați distanțat de veșnicie? V-am prins. În momentul în care s-a venit panica peste noi. Țineți minte panica din primele zile. Toți luați. Ați cumpărat hârtie igienică din magazin. Am simțit că nu vă interesează veșnicia. Vă interesați intestinele. Uitați-vă în ochii mei. Nu vă vine să credeți, nu s-au golit standurile de Biblie, nici la ortodoxi, nici la catolici, librăriile noastre alea, nici la pentecostali. Puțin și-au cumpărat Biblie în perioada pandemiei, dar toți și-au cumpărat hârtie igienică. Pentru că, de fapt, nu ne interesează numai acum. Și de ce ne-a fost frică de moarte? Că nu ne interesează veșnicia, ne interesează viața asta. Ne drag de ea, ne tare drag de ea, ne foarte drag de ea. Pentru viața asta, îi aud pe stradă. Puneți-vă mască, îmi spune oamenii. Vin, zic, când îți trag una, te trimit direct în veșnicie. Ce mască? Puneți mască, mă omori. Odată tot o să mori. O să stai cu vata nas, formalizat, înțepenit. Și veniți și spuneți, veșnicie, veșnicie. Ce veșnicie, mă? V-ați temut și voi, pocăiță, nu spuneți că nu v-ați temut. Nici nu am mers la biserică. Vedeți pe pop și acum și pe pastor cum stau cu masca. Să tem pentru viața asta. Și dacă o pierdem, care e situația? Că într-o zi noi fie că murim, fie că trăim, suntem a Domnului. Care e situația? Tot o să muriți cândva. Indiferent câtă bandă o să faceți. Indiferent câți fulgi o să mâncați. Indiferent cât lapte de cocos o băgați în voi. Într-o zi tot o să mierliți, mă. Tot o să dați colțul într-o zi. Pentru că nu suntem veșnici aici. Abia aștept să vină El. Abia aștept să vină. Nu mai vreau să fiu distanțat nici de El, nu vreau să fiu distanțat nici de voi, nu vreau să fiu distanțat nici de biserică, Hanul lui Hristos, indiferent că stâlhari vin peste mine, nu vreau să fiu distanțat de veșnicie, mi-e dor de El. Vreau să vin și să mă duc acasă. Vreau să ne rugăm în seara asta, dar știi ce mi-am adus aminte? Mi-am adus aminte de Crates. Crates a fost un filozof stoic. Nu, cinic. Cinic. Faceți dumneavoastră deosebire acum când ajungeți acasă. Mai trebuie o oră să facă deosebire. De el, la 46 de ani, s-a îndrăgostit o fată de 20. O fată dintr-o familie aleasă, o familie bună, o familie bogată, cea mai bogată familie din oraș. Se numea, nu Hipatia, cum știu dumneavoastră că era femeia filozofă aia mare, Hicratia, era o fată care nu avea filozofie, avea frumusețe în ea. Și s-a dus la Crate și a spus, eu vreau să mă mărit cu tine. Tu cu mine! Tu ești bogată, eu un sărântoc. Știți ce i-a spus într-o zi, Crates, s-a dus cu o straiță, atât avea, o traistă din aia, s-a dus pe umăr și a aruncat traista la picioarele și a zis, atât am. Gândește-te bine dacă totuși vrei să vii cu mine. Și până la urmă a făcut nuntă. Știți ce a făcut fata aceea? S-a îmbrăcat în zdrențele lui și a părăsit casa, a fost dezmoștenită de părinți și amândoi au avut o viață în care au avut grijă de niște capre. Știți de ce v-am spus lucrul acesta? Pentru că, mult mai frumos, în urmă cu 2000 de ani, Hristos, Domnul,
și a lăsat hainele de slavă și a venit la niște cerșători ca mine și ca tine. Și a spus, îmi place de voi. Și Dumnezeu s-a dezbrăcat de dumnezeire și s-a îmbrăcat în umanitatea mea și în umanitatea ta. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că într-o zi după ce a plecat la ceruri pe vremea, în urmă cu 2000 de ani, va veni iarăși să judece vii și morți și a cărui împărăție nu va avea sfârșit. De aceea așteptăm învierea morților și viața veacului care va să vie. Și va veni iarăși și ne va ridica iarăși pe brațele Lui și vom pleca de aici. Nu stați distanțați. Vă rog în numele Lui Iisus Hristos, îmbrățișați-vă unii pe alții până mai puteți. Cimitirele nu au regret. Haideți să ne ridicăm în picioare. Aș vrea ca înainte de a ne ruga, haideți să cântăm o cântare care 100% o știm împreună. Beni, nu mă încurca, te rog puțin. Iisus al meu,